Și asta e frumos. Și că de asta cât costă? Ușa asta este la reducere acum și costă 11.800. Cât? 11.800? De așa bani eu ne fac singur, mulțumesc. Calitatea contează. Ei, las că fac eu cu Dima. Dima, tica-tam. Băi, Eu sunt ajută-mă, te rog. Lasă-mă, eu ocupat. Ia uite aici. Dar nu Trebuie să faci o ușă. Hai, Trebuie să faci o ușă la intrare la casă. Ne-au dat ăștia un preț, dăm comandă de materiale, dar ne uităm și avem în depozit, noi avem ceva cornier, aveam tablă, mai dăm comandă de materiale și o facem pe loc. Dar cât acolo să faci o ușă? Facem o ușă imediat. Acum mai rași câte perechi de mănuși. Aruncă voi caietul ăsta. Ține aici. Stai că o facem mai tărat, Nicole. Hai că o facem aici. Alo? Alo, da? Așa. Bună ziua încă o dată. Dar la ce preț ați zis că ușa aceea cu reducere? Dar nu v-ați spus că o să faceți singur. Am spus că o fac singur, dar am călcat pe o parte și deja să o iau de la dumneavoastră. Da, mă, cât așa, atât așa, e cam scumpă, dar... Prețul a rămas 11.800. Ok, acum așa... Încheiem contractul? Da. Mulțumesc.